Salutare, fetelor! Voi ați știut că apa termală nu trebuie agitată înainte de a o folosi. Eu, de exemplu, până acum agitam apa și credeam că asta este normal. Dar am privit acum recent o emisiune despre cum este fabricată apa termală de la Aven și acolo am aflat că ea nu trebuie agitată. Desigur că eu am hotărât să mă împart cu această informație cu voi pentru fetele care folosesc apa termală, fie ea de la Aven, fie Bioderma, Uriaj. Eu cred că procesul lor de fabricare este la fel pentru toate. Și acolo, în această emisiune, ei spuneau cum este fabricată apa, aceste brumizatoare. Deci, în acest flacon, ei pun apa termală din sursele termale și apoi pun în acest flacon azot. În lista de ingrediente, el figurează ca nitrogen. Deci, azotul este un gaz de propulsare care va da o presiune și apa va fi eliminată în exterior și noi vom folosi-o pe fața noastră. Când noi agităm acest flacon în acest mod, azotul se amestecă cu apa și noi când apăsăm pe această pompiță, azotul este eliminat, expulsat odată cu apa. Și deci cantitatea azotului în flacon se micșorează cu timpul. Când avem așa flacoane mari de 300 de ml, desigur că noi putem să mai avem apă la sfârșit, dar nu vom avea destul azot pentru a face o presiune și a elimina această apă. Se întâmplă în acest mod că noi putem să avem încă apă la sfârșit, dar nu avem azot destul. De aceea este o careva risipă a acestui produs. De aceea ea nu trebuie agitată pentru a consuma apa până la sfârșitul flaconului. Cam atât!